Gata, am vând ghiozdanul în spate. Cum era? Hai să facem un căpaș. Aici nu se vede nimic, trecem cu vederea. Munții Carpați. Mă bate mama când ajung acasă. Să vină după tine. Wow! Acolo am fost și noi, de acolo am coborât. Zic cuvântul magic. Ai grijă! Behăie? Serios, Oile n-au clopot. Nu știu. Acum se vede vârsta aia la ei. Poftim? Eu? Păi au și eu vârstă. Opa! Te prind. Te prind de la urmă. Ia. A, e tot întâlnită. Vrei să luăm? Ok, sau mai? Mai. Dă-te jos din corcoduș. Că te mă enervezi și că iau pușca și te împușc.